anul 2011. Anul 2011, din punctul meu de vedere, trebuia să marcheze, a marcat oricum, dar nu cum mi-aș fi dorit eu, o cotitură în sens pozitiv pentru ceea ce se întâmpla în Partidul Democrat Liberal. Opțiunea, la momentul respectiv, a mea și a mai multor colegi, a fost că Partidul Democrat Liberal avea nevoie de o schimbare la nivelul conducerii naționale. Însă ce vreau să vă spun? Nu vreau ce căută oportuniștii lângă noi. Cei care vin doar la bucate, să rămână acolo acum. Pentru că am avut 107 directori de deconcentrare depus de noi. Nu de altcineva, de noi. Din care mai sunt 4 sau 5. Greșeală. Resurse umane. Greșeala noastră, nu altora. A noastră. Și a mea, le asum. Așa ceva nu se mai poate întâmpla în Partidul Democrat Liberal. Trebuie creat acel compartiment de resurse umane care să aibă o evidență pentru fiecare post în parte. Țin să vă spun că au fost momente în care, pur și simplu, mă gândeam să renunț. Mă gândeam să renunț la a candida și am fost foarte convins și pe punctul clar de a renunța la candidatură și de a merge mai departe cu problemele mele de zi cu zi, cu familia mea și cu tot ceea ce consider eu că poate deveni o prioritate. Este normal de la o anumită vârstă să predai altor generații conducerea inclusiv a partidului. Este absolut normal, iar eu sunt primul dintre cei care voi face acest pas înapoi la momentul potrivit. Ce s-a întâmplat asta? Am fost acuzat că de ce n-am creat, de ce n-am ridicat pe nimeni care să preia această organizație. Oameni buni, un lider nu se creează. Un lider se naște. Și ia puterea. Și se luptă pentru ea. Un lider nu este un produs artificial al nu știu cui. Nu e o moștenire, nu e regat aici, nu, ca să ți se predea un șef. Vrei să devii lider? Bată-te! Luptă, muncește! Nu poți să crezi un lider altfel decât prin propria lui muncă și prin voința lui de a fi lider. Nu prin moșteniri, fraților, sau nu prin a crește pe cineva. Haideți să fim serioși. Partidul din Timiș nu e un partid care să fie divizat sau să fie împărțit. Există opinii și normal să existe opinii, ca orice partid. Orice partid normal, modern, care trăiește. Nu suntem Partidul Comunist aici. Este un partid cu opinii, cu oameni care își spun cuvântul, care vor să participe la cuvânt sau nu. Și cred că e bine așa. Dar e mai greu Evident că e greu. Este evident că e greu, că nu e ușor să conduci un partid în care democrația și dinamismul și transparența funcționează. Nu e ușor. Absolut deloc nu e ușor. Dar, încă o dată, repet, e mai corect așa. Decât să apară discuții suburbane sau discuții ascunse. Nu, nu e corect. Discuțiile ascunse, mai bine să spun pe față lucrurile. Și e mai bine așa. Cred că până la urmă ne cunoaște mai bine, cu bune, cu rele, așa cum suntem. Dar suntem un partid puternic, viu. Și asta e important. Evident, eu aștept pe toți lângă mine în echipă. Dacă vor să vină, dacă nu, oricum partidul merge mai departe. Avem nevoie de toată lumea. Nu suntem într-un moment în care să ne împrăștiem. Avem nevoie de întregul partid. Avem nevoie de toți oamenii care cred în PDL în acest moment și care au rămas în PDL în acest moment și care vor veni în PDL. Avem nevoie, ăsta e adevărul, că altfel e foarte greu să construiești o opoziție reală la tăvălugul ăsta care este în acest moment USL-ul. Cel mai corect posibil și cu transparență totală, absolut totală.